Bună ziua și tuturor și v-am regăsit la un nou episod. Am bâlbuit la început, dar acum haideți să trecem la treabă. Suntem pe Roblox, pe un joc pe nume Fish și am mai jucat înainte, că puteți vedea că am stricul de 64 și level 41. Astăzi vreau să facem rost de un magma Leviathan. Așa că, da, cam o să dureze, că trebuie să iau truffle worm și pe aia să fac anumite chestii cu truffle worm-ul. Așa că haide să mergem și să ne punem pe treabă. Nu știu mai exact unde e locul ăla, dar cred că pe YouTube au zis că e cam pe aici. Să-mi văd. Apoi poate că mă scoate de pe hartă. Mai bine o să mai pescuiesc acolo, că îmi place pe timpul de noapte, fix în adâncimi mari. Că da, deci astăzi, din păcate, o să prindem cu ce momeli avem. Da. Merg să mai iau câteva momeli până atunci. De aici, de la musuri. Sper să-mi pice de-alea. Îmi doare că doar de-alea sunt foarte ușor. Să vedem. Haideți să luăm 50, mă, 50. Havă pentru voi, 50, mă. Mă, ceva legendar, Fishhead. Fishhead. Oh. 11 Fishhead. Apoi cât timp e aurora boreală și am noroc, apoi eu mă duc la... Păi și cum mă pot mai omorâ? Și ce dacă îmi pierd bani? Da, bă, că eu mai pot să mai iau căcat de astea. Revin... sau nu. Și ca să știți de ce mai postez încă, că da, eu mai postez din cauza că un băiat de la școală mi-a zis să mai postez și da, că n-are la ce să se uite, așa că să-i da suport, că numai din cauza lui mai fac asta, altfel mi-aș fi închis deja canalul de YouTube. Așa că cei care vă mai plac de mine, să-i mulțumiți lui. Și cam da. Acum revenim. Bun, deci am revenit și noi. Acum suntem aici. Și da, cu toate astea fishhead-urile, o să ne încercăm norocul să-l prindem pe magma Leviathan. Revin la joc. Sau. Na, nu mai revenim.
amânețe. Curent server lag. Măcar avem noroc ori 4. Da. I don't care. Apoi ăsta e ușor. Aoleu, am luat foc. Și ultimul, cred. Da, ultimul. Să mor la pută. Nu cred că o să prind căcatul ăla, dar... Deci nouă ni-l trebuie de la Nordland. Volcanic Event. Ăsta mi-l dă Vertigo. Isonade. Nu prea mi mai arată. Apoi, ca și unde viața, numai cât de mult. Bă, putem face asta cu fișieruri. Nu ne trebuie căcaturile alea de World. Minus 65 progres. E bun. Dar nu-i chiar Leviathan, că le de mai mult. Noroc că am Champion Road-ul, că dacă eram cu Arctic Road, beleam pula. Ăsta. Bă, că trebuie să-mi pice Leviathanul mai rapid. Cauciuc cu țepi. Cauciuc cu țepi. Alt cauciuc cu țepi. Ăla ce cu cauciuc? Bile asta cu țepi. Mi-mi trebuie ăla. Bun. Poate că primul a fost bun, dar astea care vin de căcat. Trebuie să-mi scap de toți fișierurile. Da. Te rog, Leviathan. Dacă nu, următoarea dată vă aduc de-alea. O să fiu cu de-alea la început episod. Mâine poate, sau chiar poi mâine episodul, dar cel mai probabil mâine. Te
rog! Ce ăsta? Minus 60 progres. Cred că e legendara care nu am. Hai, te rog să fie căcatul ăla de legendară care nu l-am. Să termin tot ăla în afară de... Nu chiar. În sfârșit am completat și eu căcatul. Iarăși căcatul ăla. De ce nu minus 90? Că ăla îmi trebuie prost. Minus încă 30 mai trebuie. Chiar atât să nu prind și eu un leviatan de ăla. Că fix de ăla îmi trebuie acum. Of, iarăși o miticală de asta. Să vezi când le vin cât prind pe ele. Așa, mai facem și noi un pic de level. Mai trecem și noi pe căcatea de Raisa. Iarăși de ăsta mitic. Nu poate da și el un pic. Cred că cu ăsta e bine sau dacă mai are cineva un megalodon, nu dau să crești. Asta e bine. Asta e cel mai gras. Nu se poate așa ceva, e cel mai gras. Nu, că nu se poate. Să nu-mi dea nici acum. Nu-mi dă deloc, mă, lasă, aduc eu un tractor oare. Ca să știți, stăm de mult aici și tot nu ne pică nimic. Vă rog, dați și voi acolo un like, să punem puteri de like și de subscribe ca să pot să prind un magma leviatan pe episodul ăsta sau următorul. Vă rog eu, chiar vă rog. Iarăși mitica asta. De așa mă fac miliardar. Jocule, eu chiar acum înțeleg că nu vrei să-mi dai, dar chiar așa ai ajuns să-mi dai numai mitică, dar secret nu. Ia un cauciuc cu țepi. Cum mai bine? Jur că nu. Mă, voi ați da like? Că nu vă, că eu văd că nu prea merge. Nu să-l prind. Din cauza că voi n-ați da like. Chiar da, astea faceți, mă. Chiar așa de nesimțit, chiar pe ajuns de la început. Bă, dar să mor eu. Ia-te, bă, mă. Că ăștia nu dau like și nu o să-mi pice căcatul ăla. Ia uite, mă, la ei.
Înapoi, cam atât a fost episodul ăsta. Înapoi, ceau!